Bro, n-aud nimica. I don't want to see her. Don't say that. She's doing wrong. No, she's not. Acum o să Liz! aud. Nu știu, bă, trebuie să pun lemnele astea So aici. nice to finally meet you, Sheila. Pentru pat. Că-s frigul. Must be Dar nu the pot end că of la this. frig. You are even more Hai să beautiful than I găsesc have o pomă. imagined. Ce e It's asta? Anna. If you hadn't given me up for Oh, adoption, no. you would have known that. Anna. Uite-te That's not râzi. nice. Puțin. I'm sorry. Puțin. I'll stay. No, it's okay. Nu, nu e aici o puțin. Well, Care face? Mereu pipi. back later. Oriunde. Pe el, că el e șmecherul casă. Have a seat. Așa. Dar am încercat să văd mai aproape. Să-l văd pe puțurică. Are you ready to order? Bă, vreau să-i schimb numele la mățul meu la puțurică. Actually, that sounds great. How Bongo! does that sound to you, Anna? Bongo! Are you trying to Nu keep mai e me? bongo, e I'm allergic to puțurică. seafood. Oh my gosh. Puțurică de I'm marină. so sorry. I didn't know. How could you know? You were Eu there nici when I nu was a știu cum baby. să Left me instalează like I was ăsta, bro. nothing. Nu știu, pune. Da, da, I'll Da. just give you 2 moments. da. Stai, bro, știu cum să pune, doar că îți trebuie. E pe vremea voastră. Părinților, dacă și voi vă uitați cu copiii, Beautiful on you. cu copiii voștri. Well, Aveați niște chești, neaveați bormașini not like you would know. și băgai în ceva chestii de metal, That reminds me. nu știu, în formă ca și mic de mână, la sfârșit. Read the card Un nu first. știu ce, doar că îi mai pătrățel, Are you trying to o win me linie, over with după some aia gift? o linie mică, și după aia o linie, That's not what I'm trying to do. așa arată, cred, bro, nu știu. No. You're not my mom. Punea acolo I don't want scui, your stupid gift. And I don't ever want to see punea you eu again. Just go. îl ia și făceai. Please. Go. Mama, ați învățat ce foloseau oamenii dintr-un secol sau 49 de secole. După că atunci îi 104, anul 104, 40 de secole. Bă, ce înseamnă secol? Nu știu ce înseamnă, o să învăț. Dear Annalise. Dar eu nu vreau să devin un profesor. Think about you. Eu vreau să devin un astronaut, See, să fiu pe Marte, when I was younger, să învăț extraterestri cum să dau din cur. I found out I was pregnant. Nu știu, asta sună foarte ciudat, să nu ziceți la poliție că But he didn't. mă duc în Marte, mă duc pe Marte și aduc extraterestri și sau mă duc la Area 51 și aduc extraterestri. Oh my god, bro! În sfârșit, bro. I didn't want to let you go. But the thought of you growing up on the streets killed me inside. So I made Bă, the astea sunt chiar hardest că decision lacrimi of my adevărate. life. Ce bă, că n-ai I picked you bani? up for adoption. De la Before I adopție. said goodbye, Asta I sună gave foarte you ciudat. this pendant Sună to let you know that I would never give up on you. And that one îmi day sună foarte trist. I would come back for you. Nu știu, bă, eu vreau să mă duc la adoptație și să-i bat pe toți copiii și să bat So you și să le iau see, în toate jucăriile și să fac o armată întreagă și să-l înving pe Putin. because O să ajung în cartea ale cordurilor. A învins Rusia și acum are Rusia, țara Rusia. Aștept să fac asta. Ba, dau la Ucraina, la Belarus, nu. Îi zic la Polonia, e altul sau Germania ai un pic aici și Polonia ia un pic de jumătate de Germania. I
so sorry. Nu știu, bă. O să fac un video. I didn't know you went through all of that for me. For me! Thank you for not giving up on me. Giving up on me. Bă, dar ce s-a întâmplat cu ochii femeii? Adică ce are ochii așa, bă? Unul albastru, freaking albastru, după aia unul maro. Purse full again. Aveam probleme cu vreo... I love you so much, Anna. în care să fac 10 de tipuri de astea. Le pun pe YouTube. And I love you too, Will be Mom. mom. Oh. Și nu spune you're welcome. Nu spune. Nu spune.